După ce va fi închisă, piața Ceahir va fi schimbată, pentru că noi intenționăm să mai acționăm într-un anume fel acolo, a spus edilul municipiului Pitești, Tudor Pendiuc. 20-22 ianuarie, piața Ceahir va fi închisă pentru dezinfecție, dezinsecție, deratizare și alte lucrări de reparații. Facem această precizare tocmai pentru ca cetățenii să știe de ce e închisă piața Ceahir. În perioada 8-15 ianuarie, Poliția Locală Pitești a desfășurat zilnic acțiuni în piețele municipiului în vederea respectării normelor generale de comerț și a prevenirii oricăror acte care pot deranja ordinea publică. În acest sens, au fost aplicate 11 sancțiuni contravenționale pentru expunerea spre vânzare a unor produse agroalimentare în locuri publice nepermise potrivit legislației în vigoare. 4 sancțiuni au fost aplicate pentru identificarea a 4 vehicule cu tracțiune animală, iar alte 11 pentru nerespectarea ordinii și liniștii publice.